Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Înainte de a începe acest episod, dați voi un like, pentru că nu este chiar un episod, dacă putem spune, este doar un episod de chesturi. Vom deschide două chesturi. Avem aici un Magical Chest și Clan Chestul. Și înainte de toate, te-aș ruga să lăsați un like și poate avem noroc să ne pice măcar o legendară. Deci, hai să începem. Vom deschide mai întâi Clan Chestul și să vedem. Eu la Clan Chest am și pe locul 6, deci am 7. Ok, bănuți. Bayram. Așa. Epică? N-a picat legendară prima oară. Și o să mai facem câteva meciuri. Deschidem Magical Chest. N-am avut șanse. Bă, frate, mi-a dat guardia, dar atât de mult. Nici nu știu. Hai să jucăm și un 2v2 battle, pentru că s-a băgat. Și n-am avut șansă, din păcate. Bă, măcar putea să-mi dea ceva. Măcar putea să-mi dea niște cărți care le-aș folosi. Minionii folosesc, da, la epice. Ok, și-a băgat așa. Haide. Jucăm doar un singur meci, că vreau și... Că atât am vrut să fac astăzi, n-am vrut. Na, o să vedem data viitoare dacă o să ne mai pice o legendară. Bă, eu n-am ce spun. Bă, de ce pui prințesa așa de prost? Bă, gână ești picior. Veronica, bă, asta e română, cred. Că, na, știți și voi. Nu. Da, yes. Ține cu el, futu tank-ul. Dă-i Hogi. Ne-au distrus. De ce am uitat de Lightning? Băi, bă,
Cam atât a fost cu episodul ăsta. Știu că e scurt. Da, e scurt. Atât am vrut să vă arăt că am deschis chesturile și o bătălie. Că s-a băgat 2v2 ăsta. O lună întreagă. Cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vom vedea la alt episod de Clash Royale. Astăzi mai trebuie, cred că să mai vină un episod, dacă nu știu. Hai să mergem la... hai să mergem, Doamne. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa, frate. Bye, bye.